Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou video pe canal. Aceasta este partea a doua din seria de tutoriale în HTML. O să urmeze CSS, PHP, era să zic Python, PHP și JavaScript. Să vorbim despre adăugarea unei imagini, inserarea unui video și adăugarea unui icon paginii noastre. Cum o să facem chestiile astea? O să le luăm pe rând. Avem aici pagina noastră pe care am lucrat până acum. O să o și deschid aici să o avem. Stați o secunde. Așa, și vreau indexul aici. Ok, deci avem pagina noastră. Hai să inserăm o imagine. Am selectat eu o imagine aici. Am făcut un fișier și am selectat o imagine. Este background-ul canalului. Foarte important, nu contează numele imaginii, contează să știți unde o salvați și contează în cele mai multe situații, poate să fie un bug chestia asta. Important este să aibă extensia PNG. Puteți să puneți și alte extensii, dar e posibil să nu meargă. Cum o să facem chestia asta? O să folosim tagul img. Cu acest tag inserăm imagine. SRC, search, ca să căutăm locația imaginii. Mergem aici, vedem fișierul, copiem, ne trebuie locația, da? Scriem locația și o să mai punem încă o bară și o să punem numele care se numește, o să copiez și numele, pentru că e un nume dubios, așa o am salvată. Copiem, am descărcat-o direct, cred că de pe YouTube și de aia. Eu o să folosesc, după acest SRC, o să folosesc și un alt. O să vedem imediat ce înseamnă. Și o să scriu aici, nu am putut da upload la această imagine. Ok, închidem tagul img și hai să dăm upload să vedem dacă merge. După cum observați, ne-a apărut imaginea. Da. Hai să vedem și cum folosim acest alt. Cum funcționează acest tag? Avem tagul img care îi spune compilerului între ghilimele că vom insera o imagine. Acest search care ce rol are? Are rolul de a găsi imaginea, dar și rolul de a vedea. O pot deschide ca un if în C++, ca un if în orice limbaj de programare pe care știți, Java, ca un if. El verifică, pot deschide această imagine, o pot accesa. În situația în care nu o pot accesa, deci avem acest search cu importanță dublă, el atât găsește și imaginea, dar și verifică dacă o poate deschide. În situația în care nu o poate deschide, cum avem un if și un else, intră pe ramura else, adică altul nostru, și mi-afișează nu pot da upload la această imagine sau ce vreau eu să scriu. Cum o să fac chestia asta? Să vedem dacă merge. O să corupem locația, o să modificăm aici cu D. Și dacă o să dăm upload, o să vedem că o să ne apară aici un mic banner, între ghilimele, un mic banner, o mică imagine de fapt, legată de faptul că eu nu pot da upload la imagine, nu se poate încărca imaginea. Și apoi mesajul, nu am putut da upload la această imagine. Ok, hai să vedem cum inserăm videoclipuri. Pentru a insera videoclipuri, folosim tagul iframe, da? Care are la fel atributul search. Și o să luăm un videoclip de pe YouTube. Atenție, videoclipurile sunt autoplay. O să intru pe YouTube și o să mergem aici pe... Ok, nu sunt conectat aici. Stați un pic, o să merg pe canalul meu de YouTube și o să luăm un video. Hai să vedem. O să luăm video anterior, o să-l deschid într-o filă nouă. O să-i copiez linkul, da? Și o să pun aici la search linkul videoclipului meu. Închid iframe-ul, dau upload. Ok, ce înseamnă eroarea asta? YouTube-ul nu ne lasă să copiem acel link, nu ne permite să accesăm efectiv acest videoclip.
pusesem eu mai de mult, găsisem cu un capibara. Aici linkul cu capibara. Foarte drăguț capibara-ul. Lăsați-mi acolo în comentarii ce părere aveți voi despre capibara. Dacă merg și de upload, observ că am aici un video foarte drăguț cu capibara. Poate nu vreau să mai mi-apară această bară. Cum voi face chestia asta? Voi merge și voi folosi atributele înălțime. Și o să pun înălțime 1000 de pixeli. Și lățime o să pun tot 1000 de pixeli. Și dacă o să dau acum upload, o să observ că mi-a băgat acest video cu un capibara. Pot să pun mult mai puțin, pot să pun aici 500 cu 500. Și observați, mi-a făcut, el mi-a creat aici un chenar. O să pot să scot chenarul. Dar videoclipul meu cu capibara este aici în mijloc, un videoclip super drăguț cu capibara. Hai să vedem cum facem să punem o imagine ca și logo paginii noastre. O să mergem aici în head, în tagul head și o să scriem link, da, pentru că folosim un link, o să închid asta ca să pot să dau mai mare. Link rel și o să scriem aici icon. După care o să mergem și o să punem type-ul image bară X icon și apoi linkul. Și eu o să folosesc același link ca și aici cu aceeași imagine. Închidem tagul link și asta este. Dacă o să merg în pagina web, pe care nu mai am deschis în acest moment, dacă o să merg în pagina web și o să deschid, o să observ aici sus, o să dau zoom, observ aici sus că în loc de ce aveam eu default, eu acum am dat upload și mi-am pus aici poza pe care eu mi-o doresc să mi-o pun, poza, ce poză vreți voi, logo-ul site-ului sau mai știu eu ce. Cam atât cu video ăsta, nu uitați și voi de un like, un share, un subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!